aminte. În vremea aceea, după ce a trecut sâmbăta, când se lumina de ziua cea dintâi a săptămânii, a venit Maria Magdalena și cealaltă Marie ca să vadă mormântul. Și iată s-a făcut cu tremur mare, că îngerul Domnului, coborând din cer și venind, a prăvălit piatra și ședea deasupra ei. Și înfățișarea lui era ca fulgerul și îmbrăcămintea lui albă precum zăpada. De frica lui s-a cutremurat cei ce păzeau și s-au făcut ca niște morți. Iar îngerul răspunzând a zis femeilor: nu vă temeți, că știu că pe Iisus cel răstignit îl căutați, nu este aici. A înviat precum a zis. Veniți, vedeți locul unde a zăcut Domnul. Și de grabă mergând spuneți ucenicilor lui că s-a sculat din morți și iată va merge înaintea voastră în Galileea. Acolo îl veți vedea, iată v-am spus vouă. Iar ele, plecând în grabă de la mormânt cu frică și cu bucurie mare, au alergat să vestească ucenicilor lui. Dar când mergeau ele să vestească ucenicilor, iată Iisus le-a întâmpinat, zicând: bucurați-vă! Iar ele, apropiindu-se, au cuprins picioarele lui și s-a închinat. Atunci el a zis, Iisus a zis către ei: nu vă teme, duceți-vă și vestiți fraților mei să meargă în Galileea și acolo mă vor vedea. Și plecând ele, iată unii din strajă, venind în cetate, au vestit arhiereilor toate cele întâmplate. Atunci, adunându-se împreună cu bătrânii și ținând sfat, au dat bani mulți ostașilor, zicând: spuneți că ucenicii lui venind noaptea l-au furat pe când noi dormeam. Și de se va auzi aceasta la dregători, noi îl vom dupleca, iar pe voi vă vor face fără grijă. Iar ei, luând arginții, au făcut precum au fost învățați și s-a răspândit cuvântul acesta între iudei până în ziua de astăzi. Lecturi du Saint Evangelium.